Exact, trebuie să cunoască și necunoscând, atunci se supun agresiunile, cum ați spus, vorbe chiar urâte din partea soțului, din partea copiilor. Și... Scuzați-mă, de multe ori o vorbă urâtă, o vorbă negativă, o vorbă rea, urâtă, este mai rău decât un pumn. Da. Nu e așa? Pentru că trage femeia în jos, trage femeie și rămâne disprețuită, descurajată. Ați trecut prin asta vreodată, doamnă Neluță? Am trecut când eram copil, să zic așa, tata fiind un om mai impulsiv și de multe ori vorbea urât. Atunci când ne certa, mai înjura, ca să zic așa. Și atunci aș fi preferat mai bine să-mi dea o palmă și să nu fiu agresată verbal. Ați fost agresată așa de multe ori. Da. Și asta ce a făcut în viața dumneavoastră? Vorbe așa urâte? Pot să spun că și eu la rândul meu am început să vorbesc urât. Ați învățat chiar ceva rău. Da, pentru că de mic copil se poate întâmpla lucrul acesta. Dacă auzi vorbe urâte, dacă ești agresat verbal, poți ca tu la rândul tău să transmiți mai departe ceea ce primești. Și ați crescut așa cu această problemă? Da. Și din cauza asta, după ce v-ați căsătorit, cum a fost? Căsătoria a fost bună, dar existau certuri. Dar v-ați căsătorit, de câte ori v-ați căsătorit? De 2 ori. 2 ori. Și prima căsnicie, cum a fost? A fost o căsnicie bună și prima, dar a mai fost și momente în care, exact așa cum spuneți noastră, sunt unele vorbe, unele cuvinte care dor, care se spun și uneori dor foarte mult. Și chiar dacă vrem să îndreptăm acest lucru, uneori e greu de îndreptat, pentru că acel cuvânt spus deja a rănit. Și a fost din cauza asta atunci că v-ați despărțit? Nu, la mine s-a întâmplat că primul soț a decedat. Am înțeles. Și ați fost singură atunci? Am fost singură, mi-am crescut copilul încă 3 ani singură. A fost atunci mai greu și cu copil. Câți copii erau? O singură fetiță am avut din prima căsnicie. Și a doua, cum a fost? A doua pot să spun că a fost o căsnicie dăruită de Dumnezeu, ca să zic așa, pentru că după ce mi s-a întâmplat aveam teama, frica de a mă recăsători și atunci n-aș fi dorit să mă căsătoresc, dar totuși ceream lui Dumnezeu o familie pentru copilul meu. De ce nu poate să aibă și un tată? Și Dumnezeu mi-a ascultat rugăciunea și am întâlnit un om care cu adevărat a fost trimis de Dumnezeu. Și v-a valorizat. Da. Și, exemplu, soția mea a trecut prin asta, pentru că și în copilărie a fost și cu problemă și cu tatăl, nu? Da. Ce s-a întâmplat așa? Un pic din ceea ce s-a întâmplat. Da. El vorbea foarte urât și cuvintele acele mă trădau jos. Și de multe ori mă simțeam foarte negativă, foarte proastă, foarte mică și am crescut cu multe probleme, cu multe traume și voi vorbi în ziua 19. Atunci, în ziua 19, soția mea va mărturisi cum a fost trecutul și ceea ce a făcut pentru a învinge, pentru a depăși, pentru a fi cum este acum. O femeie puternică, o femeie care se valorizează. Dar și dumneavoastră sunteți invitată să veniți, să participați la acest eveniment pe data de 19. Noi vom fi, Părintele Juliu, acolo în Parcul Titan. Noi vom începe evenimentul acolo la ora 16. Persoanele pot să ajungă deja la 15 să ne întâlnim acolo și la ora 16 vom începe. Așa este, domn părinte, această întâlnire sunt așteptate toate femeile, cum deja s-a spus, și această persoană care trece prin momentele grele, cu siguranță va ieși din această situație. Cum dumneavoastră ați citit, ceea ce trebuie să fie făcut este faptele. Noi trebuie să arătăm lui Dumnezeu încredere, credință, nădejde, speranță,
că o să fie bine. Este important să repetăm, nu într-un fel religios, nu într-un fel obișnuit, pentru că nu va schimba nimic. Pentru că gândiți-vă cu mine, până atunci ați folosit aceste fel de credință, ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Pentru că încă suferiți cu această boală, această depresie, această insomnie, această problemă în familie, aceste gol. Poate că sunt persoane care au toate condițiile, mulți bani inclusiv, dar nu au pace. Persoane care au mașini bune, nu-i așa? Așa este. O casă frumoasă, vilă, au case în străinătate, mulți bani, un cont bancar îmbelșugat, dar nu au pace. Și sunt persoane care au bani pentru a mânca orice, dar nu au sănătate ca să mănânce. Dacă aceasta e situația dumneavoastră, noi vă invităm să veniți nu doar pe data de 19, pentru că 19 va fi evenimentul, dar dacă doriți ajutorul nostru în fiecare zi, noi suntem aici la Catedrala Credinței, la Centru de Ajutor, ajutând pe cei care au nevoie. Dar, domnul Neluță, ca să terminăm, dumneavoastră atunci, acum sunteți o femeie valorizată, o femeie puternică. Așa este. Aici, Cum s-a schimbat? Aici, aceste lucruri le-am învățat la Centrul de Ajutor Spiritual. Am învățat multe. Venind aici, perseverând, m-am schimbat în primul rând eu. Pentru că dacă dorim ca cei din jur să ne aprecieze, să ne valorizeze, trebuie în primul rând noi să valorizăm. Și vom primi cu siguranță valorizare dacă și noi la rândul nostru valorizăm. Atunci, după ce ați venit, ați învățat și ați practicat? Cu siguranță. Pentru că e mai important. Dacă nu punem în practică, dacă nu acționăm, Atunci ați înfăptuit credința. am înfăptuit credința supranaturală prin acțiune, prin atitudine. Am luat atitudine, am luptat și am perseverat ca ceea ce trebuie să se întâmple, să se întâmple. Foarte bine. Și acum cum sunteți? Fericită, puternică? Acum sunt o puternică, pot să spun foarte puternică, pentru că chiar dacă lupte vin, sunt degajată, sunt chiar fericită, pot să spun, pentru că știu că le înving, acționând această credință supranaturală. Ce bine. Pentru că nu este de ajuns, așa cum făceam înainte, să merg într-o biserică oarecare, să te rogi, să te închini la idoli, pentru că nimic nu se va schimba. Mergi, te rogi, aștepți. Asta ați făcut toată viața. Da, pentru că credința am avut. Eram, ca orice om, o persoană credincioasă. Mergeam la biserici, dar nimic nu se întâmpla în viața mea și chiar îmi puneam întrebarea. Dar de ce nu se schimbă nimic? De ce? Dar nu înțelegeam că totul vine din interiorul meu, că trebuie să acționez această credință supranaturală și să acționez pentru ca să am răspunsul și... Și acum viața s-a schimbat. Acum viața s-a schimbat. Vedeți, Marilene, vedeți, chiar cu lupte, dânsă, pentru că noi avem lupte, toți avem lupte, dar învățat să manifest o credință supranaturală și din cauza asta cum este valorizată și se valorizează lucrul cel mai important. Așa este, pentru că, așa cum ați spus și la început, fără fapte, Vorbiți mai aproape un pic. fără fapte nu reușim să învingem orice. Și la școală, un copil când merge, dacă merge și învață și nu pune în practică, nu va reuși să fie nimic. Și chiar această femeie care ne ascultă acum, ea trebuie, dacă ea se simte așa în această situație devalorizată, din orice motiv, sau poate chiar are de toate, dar se simte devalorizată, simte acest gol, ea trebuie să pună în practică această invitație și să vină pe data de 19 Foarte bine. ca să depășească, pentru că dacă ea va fi acasă doar să spună eu sunt așa, eu mă simt așa, dar nu va acționa și nu va veni să fie alături de noi, vor trece ani și ea se va simți tot așa. Atunci să pună în practică ceea ce ascultă acum și cu siguranță ea va găsi, așa cum doamna Neluță a găsit, cum a povestit, valoarea ei. Foarte bine. Atunci dumneavoastră deja știți, puteți să veniți, noi vă vom ajuta. În fiecare zi suntem aici. Dacă doriți să sunați la noi, sunați. Numărul nostru 021
2557300 sau 0721 805 569 sau accesați pagina noastră www.paginauniversala.ro și veți afla mai mult despre noi și despre această lucrare minunată. A fost o mare plăcere să fim aici, ca Dumnezeu să vă ilumineze, să vă ocrotească. Noi ne întoarcem după cu o emisiune în favoare dumneavoastră, în favoare tuturor celor care sunt mâhâniți și îndurerați. Dumnezeu să vă ilumineze. La revedere!